Perchezițiile în rândul traficanților de droguri din țară, implicit din județ, continuă. Ieri, polițiștii Serviciului de Combatere a Criminalității Organizate Hunedoara, împreună cu procurorii de ICOT, au efectuat 15 percheziții domiciliare. Vizate sunt mai multe persoane implicate într-un dosar penal privind săvârșirea infracțiunilor de constituire a unui grup infracțional organizat, efectuarea fără drept de operațiuni cu substanțe ce pot produce efecte psihoactive, trafic de droguri de risc și mare risc și introducerea sau scoaterea din țară de droguri de mare risc. Din cercetările anchetatorilor a reieșit că în cursul anului trecut, una dintre persoanele vizate în acest dosar ar fi racolat mai mulți tineri consumatori de droguri, constituind un grup infracțional organizat în scopul cumpărării de droguri la prețuri de 30 sau 50 de lei gramul și vânzării ulterioare cu 150-250 de lei doza. Pentru membrii grupului infracțional care ar fi avut rolul de a intermedia tranzacții, așa zis și dealeri, ar fi fost fixat un preț preferențial de 100 de lei gramul de cristal, respectiv 3 CMC, un drog de mare risc. 11 persoane au fost conduse pentru audieri la sediul de ICOT, biroul teritorial Hunedoara.